Da, mami. Și că poate să o de Alina. Da, mamă, îi pare bine. Da? O doare buba. O plimbi pe lăluța? Hai plimbă. Mama, Da, mamă. poate și tu să mă apucă și capital. Da. Bine, mamă, hai. Care, iubești cu tine. Hai, vorbești cu mine. Hai, plimbă pe Alina, uite. La Alina îi pare bine. O plimb acum? Alinuiți. Plimbă, mami, plimbă. Cine e Alina? E surioara ta? Da. Eu poate ieși. Au. Mai poți? Când mai avea o fără de cartă. Am băgat. Hai, merge înainte, poate. Am fori. Mergem la flori? Da. Am mai ghiță. Poate. Haide. Te poate. Da, mami, da. Ati. Unde tată? Ati, Alina? Nu, mami, nu, mergi cu ea. Nu știu mă alb cu sapoală. Ce putiță piniță? Hai, mergi înainte. Hai, mami, mergi, că mami vine după tine. Uite, mami vine după tine, vezi? Da, Alina, Izea. Vine tot, papa, Andreea, pe cine plimbi tu? Păcăcel. Plimbi pe Alinușe? Da? Surioara ta? Da. E bolnăvioară, mămică? Nu poate te ridice. Nu poate să ridice? De ce, mămica, nu poate să ridice? E bolnavă. E bolnavă? Ce Alina, Izea? Dar râde. Da, mamă. Dar râde. Îi pare bine că o plimbi. Hai să te plimbi în spate. Îi pare bine, mămica, că o plimbi. Poți? Da. Asta, da? Ai greu. E greu? Nu e greu, e mare. Nu e greu? Încet, încet. Tata. Da. Poți să pui și o palinație? Da, mami. Pune-o. Desure. Apucat. Aia, o plimb? Da, mami, plimbă. Acum întoarce. Nu până acolo și îmi tot acum. Da, mă. Atoc? Întoarce-o, da. Încetul. Dă înapoi, încetul. Da, mămică. Nu doar în tine. Și apoi? Și înapoi. Da? Atâta, da? Și apoi? Și apoi mai du-te mai în față și după aia întorci. Și apoi? Acum? Acum întoarce, da.